Wow, fraților! Nebunie! Wow! Uite, aici ne scrie The largest waterfall in Sweden. Tanforsen. Wow! Pe aici, pe scările astea. Wow! Sper că ne auzim de gălăgia făcută de cascadă. Băi, ce senzație! Cam asta ar fi poziția în care vreau să o las. Nu cred că deranjăm pe nimeni aici. Iară plouă. O să ne schimbăm numele din dubițarii motocicliști în vânătorii de ploaie. Deci, efectiv, unde mergem, acolo plouă. Încă 4 grade nu ne-a arătat aici pe mașină, să avem temperatura așa scăzută. Sperăm să nu se mărească grindina, că îi dă cu gheață măruntă. Eu mă gândesc numai la panourile solare, nu de alta. Bună dimineața! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer Videographer Iasmina și Robert. și vă salutăm din ziua 30, 21 august. Din mașină, că afară plouă. Suntem la granița dintre Suedia și Norvegia. Am campat aici, afară, lângă un lac. Stai să șterg geamul. E foarte frumoasă zona, chiar pe marginea drumului. Suntem în zona, nici nu știu exact ca zonă. În apropiere de ore. Da, ore îi în Suedia și mie pe ăla de Maps, de exemplu, de vreme, de fapt, îmi apare Vuku ca reper, nu știu. Ideea e că astăzi mergem la Camping. Da, și nu mai știu cum se numește. Pentru a doua oară în tura asta, într-o lună, vom merge la camping, da. Pentru că afară sunt 7 grade și plouă și au trecut iară 4 zile, așa că iar avem nevoie să ne spălăm atât pe noi cât și hainele. Campingul la care mergem se numește Kalsedeț și are cam tot ce avem noi nevoie, are duș, are internet cu Wi-Fi, spun ei, bun. Și au mașină de spălat și uscător. Da, vom fi nevoiți să... Da, toată manevra asta, facem. în teorie, după calculele noastre, o să ne coste aproape 200 de lei, aproape 40 de euro. Dar nu avem ce face. Trebuie să ne spălăm și trebuie să fim... Da. Este un camping deschis din 2021 de un cuplu de tinerei care au un copil micuț, o fetiță și un cățel, din câte am citit acolo. E ceva nou. Suntem curioși. Și eu nu am mai încărcat EcoFlow de aproximativ 10 zile și am văzut azi dimineață că e la 30%. EcoFlow îl folosesc mai mult pentru luminile din mașină, nu prea folosesc momentan pentru altceva, dar acum l-am conectat la încărcătorul de pe alternatorul mașinii și o oră cât facem noi până acolo l-am pus pe 400 de W din maximul de 800 care poate să ducă, ca să-l mai încarc un pic înapoi, că n-am nicio șansă acum cu soarele sau cu ceva. Hai, la drum! Haideți! Și cam așa arată intrarea și ieșirea. Și ieri, după ce ne-am campat, noi chiar am văzut că a mai venit o dubiță și s-a întors. Că aici, din păcate, nu prea încap două. Da, e îngust. Bine, te poți trage un pic, uite, pe dreapta și... Da, dar dacă campezi, un pic îl încurci pe ăla după aia când vrea să iasă. E fain că e destul de ferit, numai chiar acolo în capăt ești văzut de pe drum. Chiar trec mașinile, au trecut și câteva oi aseară. Mhm. 'Am venit vreo 3 km și aici deja ar fi granița cu Suedia dacă merge înainte, pe direcția Ore, pe drumul principal. Dar noi nu mergem pe drumul principal, pe 756, ci facem pe drumul 72, la stânga. Uite, Kalsedet, 49 de kilometri. Acolo este și campingul cu același nume. Și noi o să mergem pe drumuri mici, din astea virajate, muntoase, desplin de lacuri. E puțin mai interesant pe aici. Dar bineînțeles, plouă în continuu, mare lucru nu o să vedem. ...6 grade afară la ora 12. Am uitat să vă zic că ziua 30 am început-o cu 7000 de kilometri pe drum.
Și între timp am ajuns și la granița dintre Suedia și Norvegia. Și așa, din drumul 72 norvegian devine 336 suedez. Iar cred că vamă din asta mică, fără nimic interesant, doar o tablă care ne avertizează că am ajuns în Sweden. Și drum neasfaltat. Asta nu mă așteptam. Să devină drum pietruit, tasat din ăsta, off-road, cum îi zic eu. Uite, are comun, adică ore. Sunt curios câți kilometri o să ne ducă așa drumul. 40 de kilometri ne dă până la camping. Acum sunt un pic așa uimit că chiar nu ne așteptam să fie drum din ăsta. Bine, se poate înainta cu 60 la oră cu o patra, mă duc pe aici. Sunt mici gropi, dar în rest e decent. Sau nu. Oi, cu porțiuni destul de rele în unele momente. Să vedem ce va fi. Poate și revine la un moment dat, cu toate că nu avem niciun fel de bifurcație până acolo, să zici că intri în alt drum și își revine. De plouat, plouă neîncetat, nu mai rost să vă zic. De 10 zile nimica nou. Zece kilometri au trecut, tot plouă, semnal nimic și eu tot am o senzație, m-am speriat că am pană, dar nu cred că am pană, nu m-am oprit în ploaia asta să mă uit. Cred că e mâzga de pe drum, așa mă fură, mă plimbă stânga-dreapta, mă duc cu 70 la oră pe aici. Vrem să înaintăm, să dăm de civilizație un pic. Chiar nu ne-am așteptat la treaba asta. Eu tot am zis că îmi doresc să fac drumuri din astea prin Suedia, dar nu pe ploaie și nu pe drumuri fără semnal, unde mașina merge stânga-dreapta singură. Noi contorizăm tot așa din 10 în 10 km, mai sunt 20 de km până la camping. Situația nu și-a revenit, nici acum nu avem semnal, nici acum nu am dat de civilizație. Drumul e tot așa de rău. Ploaia se oprește pentru un minut, două, plouă alte 3, 4, 5 minute. Uite bine că mai avem câte un semn, câte o tablă. Și ne scrie ceva acolo. Anian. Să înțeleg că aici ar trebui să existe o mică localitate. Da, vedem o mică căsuță pe partea dreaptă, dar semnal tot nu avem. Cred că e prima oară în tura asta, așa când simt un pic în stomac că ne-am aventurat, să zic. Dar nu ți tot una, n-ai nici semnal, n-ai nimica, plouă, vreme urâtă, 6 grade, pe drum te plimbi, zici că nu-i drumul tău. E oricum nu i-am meu zi. Ce mă, ți-ai luat drum? Avem reni. Îs din aia gri, combinați un pic cu alb. Hai ce frumos îs. Filmez și eu cu camera mică, dar a luat Iasmina niște cadre acum cu GH5-ul. Tot am sperat că poate vedem și un elan pe aici, că e foarte sălbatic. Aici chiar ai putea să vezi. Avem tura 2 de reni. Deci cred că iarăși ceva familie. Mai ce fain îs. Mă, dar nu vă grăbiți, că eu nu vă fugăresc. Vă las în pace. Să vă faceți treaba. Uite cum merg 2 câte 2. Frumoși, foarte frumoși.
Nu știu când m-am mai bucurat așa mult să văd asfaltul. După 40 de kilometri de drum mizerabil, acum a revenit semnalul, avem 4G full. A apărut, uite aici, asfaltul impecabil și am ajuns în localitatea Calsedet. Și undeva acolo în dreapta e și campingul, la doar 800 de metri de noi. Acum ar fi fost bună o ploaie din aia torențială, așa pentru câteva momente să spălăm dubița. Mi-e și groază să ies afară să văd cum arată. Am ajuns. Hai să ne parcăm, să mergem să rezolvăm la recepție și după aia pe aici prin spate să merge, cred că la campat. Văd că au mai venit alții pe drumul pe care am venit eu. E jegoasă mașina maxim, dar vreau să vă prezint și eu acum cum arată. Tada! Și arată dubițul! Mă, dacă știam că plouă acum încolo pe asfalt, m-aș fi dus să-i dau o tură. Să o spălăm un pic. Hai că nu-i rău. Mi-a deschis omul poarta, am plătit 215 lei, o noapte de camping, avem inclus duș, Wi-Fi, nu avem curent și am cumpărat fise pentru a spăla, pentru a usca haine și ne-am mai comandat pe mâine dimineață ceva pituțe pentru micul dejun. Și astea au fost toate 215 lei. Nu folosim tiny shower la duș, dar trebuie să spălăm un pic mașina, mă, că nu putem pune mâna pe ea. Stopurile măcar. Hai de capul meu, ce e aici? Hai că face treabă și pe minim. Nu-i dau pe maxim că nu mai am apă și până mă duc iară. Hai că imediat e ca nouă. Cu o goleată de apă am spălat dubița. Trăiască tiny shower de la Flextail. Găsiți detalii în descriere. Și luăm prânzul. Ne va Paște. Și cam atât pentru astăzi, dragilor. Continuăm mâine dimineață. Când ne vedem în ziua 31. Mergem la Are. Noi aici acum chiar n-am mai filmat mai nimica, dar credeți-ne că am făcut o grămadă de lucruri faine. Am spălat hainele, le-am uscat, am făcut de 2 ori de mâncare, am încărcat 6 clipuri pe YouTube. Tot ce am editat în ultimele zile n-am încărcat, că am zis că să nu pun de pe netul meu și am reușit să încarc aici. Mă bag la editat, încerc să mai fac încă un episod astăzi și poate încă unul mâine dimineață. Așa că o să fie material. Oricum, pe când vedeți voi clipul ăsta, toate celelalte, restul, evident că deja sunt încărcate și le-ați văzut. Ne vedem dimineața când începe ploaia. Nu mai plouă de mult, cred că de vreo jumătate de oră. Noapte bună! Ceau. Hai, sunt 7 grade. Bună dimineața, dragilor! Bună dimineața! Vă salutăm din ziua 31, 22 august. Și ce avem aici? O rață. Auzi-o. Dar nu aia. Soare. Acolo undeva între copaci a ieșit soarele. Bineînțeles că noi suntem la umbră. Ca de obicei. Suntem singuri din tot campingul care avem mașina parcată la umbră și suntem în total 3 dubițe. Bă, foarte fain campingul, mai ales acum văzându-l pe soare. Haideți să vă arăt ce avem aici. Am primit la mic dejun, de fapt ne-am cumpărat noi ieri, am comandat. Niște pituțe, mâncăm micul dejun, bem o cafă cu aparatul de la Autin, mai stăm puțin pe aici și mergem mai departe. Mie între timp Iasmina mi-a făcut un ceai în termosul de la Autin. Și astăzi unde merem? În direcția lui. Mergem ghidați de soare. Spre Ore, sau cum am spune noi, Are, în Suedia, să vizităm acel mic oraș care e ceva din ăsta schiabil. Să vedem ce găsim pe acolo.
Și are și un mic centru vechi pe acolo. Nu știu dacă și astăzi vom vizita acea cascadă sau mâine. Vedem unde ne campăm. Vedem unde ne campăm și vedem cum e vremea, că dacă merită, poate deviem un pic. Că e păcat, astăzi chiar arată vreme faină, în sfârșit. Exact. Bine, dacă vă arăt pe hartă că noi suntem la graniță cu Norvegia și imediat după granița cu Norvegia, toată coasta e verde, adică e plină de nori din aia de precipitații. Ne-am obișnuit deja. Astăzi este o zi de vineri și undeva de marți arată că și revine cam pe toată zona și scăpăm de temperaturile astea de 5, 8, 10 grade ziua cu 3, 4, 5 noaptea și în sfârșit o să vină 17, 18, 20 ziua și 10, 11 noaptea. Abia așteptăm! Dragilor, ne pornim la drum. Cum bine v-am obișnuit cu Ploaie! A ținut minunea puțin treaba aia cu soarele, numai cât să ne dezamăgească sau să ne amăgească. Și acum am dat pe hartă, am dat așa la OHA, cum se spune. Am dat un supermarket ICA din Järpen. Până acolo avem 70 de kilometri și după aia de acolo încă vreo 35, ceva de genul, până în Ore, unde poate, dacă ne lasă vremea, ne plimbăm un pic pe jos și după aia probabil ne continuăm drumul spre cea mai mare cascadă din Suedia. Sperăm să fie vreme ok. Hai să vedem. Hai, la drum! Robert a trebuit să iasă afară ca să tragă bariera. Vai, ce plouă! Bă, cum e? Nu știu cum e. Ies pe dincolo. Ies pe dincolo. Nu știu, foarte greu de ridicat ăla. Hai că aici la partea de intrare e mai simplu de ieșit, că e numai o ață. S-a sacrificat Iasmina în ploaie. Da, mulțu. Erau două rute de drum. Una ca și cea de ieri pe care am venit, neasfaltată și mizerabilă. Nu vrem. Care era de vreo 60 de kilometri până în Ore. Și cea pe care am ales-o noi acum de vreo 90 și ceva de kilometri, care e cu asfalt. Dar ca timp ne dă același lucru. E, dacă pe una din variante te duci cu 50-60 la oră și aici mergi cu 80-90 la oră. Uitați-vă la grade. Stai să le vedem. Tadam, 5,5, ora 11:30. Vremea tipică din Norvegia. După ploaie ce vine? La doar câteva minute. Soare impecabil. Vai, de ce te poate plimba printre stări. Asta e frumos aici, sincer, asta e frumos. Diversitatea asta. Totul e diversificat, de la natură, la peisaje, la vreme, tot. Tot timpul am vrut să văd ce e lupis. Sunt chestii ce nu le mai trebuie la oameni și le cumperi. Ce tare! Foarte tare ideea. Am ajuns în Järpen, vreme bună. Era un căluț îmbrăcat. Ne îndreptăm spre supermarket să facem câteva cumpărături iar din Suedia, de aici, că e un pic mai ieftin. Nu știm încă exact ce nevoie avem, dar ne face cu ochiul un magazin ceva sigurat. Scurte, mici cumpărături, 202 lei. Pituțe proaspete, mandarine sau clementine, mere, ceapă verde, roșii, astea merg direct în frigider, o apă ca să mai avem de băut, niște baby morcov, un lapte, capsule de cafea pentru aparatul de la Autin, un suc, ceva pentru supă, ceva, o țelină sau ce era, niște șuncă din asta, afumată, un iaurt cu fructe, 2 banane, paste, să mai facem nam și niște cașcaval. Cum vi se pare? Prețuri de Suedia.
scump, ieftin, eu zic că sunt prețuri normale, nu mi se pare că e exagerat. Deci aici dacă am dat 202 lei, în Norvegia pe astea, eu zic că am fi dat lejer 300 de lei. Iasmin a vrut neapărat să vadă un lupis din ăsta mai mare, un fel de second cu vechituri, cu chestii trestii. Uite-te, tot felul, poți să găsești și antichități aici și tot felul de nebunii. Tot felul de chestii de care nu mai au oamenii nevoie pe acasă. Uite, viniluri, că sunteți cu vinilurile, cărți, vase. Am plecat de la Lupis, nu am găsit nimic, dar mă bucur că am intrat. De acolo din Iarpen. Da, și acum intrăm în Ore, adică Are, cum zicem noi. Ăsta e peisajul care ne așteaptă în față. Mai avem vreo 5 km până efectiv în centrul orașului. Am găsit o parcare foarte aproape de centru. Un pic ne-am chinuit să ne cumpărăm ticheta, am luat pentru 2 ore, cu 20 de coroane din astea suedeze, fix 9 lei. Și aici sus e pârtea de schi din Ore și merg telescaunurile. Instalația de telescaun. Foarte aproape de aici, centru. Nu știm exact ce e de văzut, dar îl luăm la pas și vedem. Și uite ce avem aici. Un Renault Trafic cu cord deasupra, cu loc sus. Uite ce fain, și-au făcut terasă din lemn. Ah, Și cu cord. Bă, ce tare. fain. Aici fuge lumea. Nu știm de ce fuge sau după cine fuge, dar se aleargă. Și dorim să vă informăm că afară sunt undeva 5-6 grade, cam așa. Chiar dacă e soare, e un vânt atât de tăios și un aer atât de tare, de plăcut. Ce clădiri faine. Aduce un pic așa și cu Austria, cu zona aia muntoasă un pic. Și ce mirosuri iasă de aici din clădirile astea. Aici ne arată că avem pizze. Ce faină e și asta. Și că e ceva conac. Un Suzuki Jimny super frumos, pregătit cu gume de scandal. Aici pe undeva e gara. și uite ce e aici. Ce e ăla? Dacă face cățelul caca, să-l iei. Și o luăm la pas înapoi. Am venit până jos pe drumul principal, dar noi cred că trebuie să ajungem undeva cât mai sus, lângă partea aia de unde pleacă gondola. Cred că acolo e mai central. Uite ce alei faine pe aici, mini parcuri așa. Am terminat cu plimbarea și mergem să găsim un loc de parcare, să ne facem o cafea, Robert să mănânce și mergem la cea mai mare cascadă din Suedia. Vrem astăzi că e vreme relativ bună, adică plouă, se oprește, soare, e fain. Astăzi avem mai multe șanse de vreme bună decât mâine. Da. Ce faină e zona asta, acum am ieșit din Ore și coborau bicicliștii pe munte. Vedeai cum urcă pe telescaun bicicletele, câte 3-4 și pe următorul telescaun erau oamenii. Foarte fain. Am oprit și la o benzinărie, am avut 940 de kilometri pe bord, am înghesuit 65 de litri, consum undeva la 6-9, cam așa. Deci nu-i mai consumul ăla de Suedia de 6-5-6-6, ne apropiem încet înapoi de 7. Că, Norvegia nu mai e Suedia, Norvegia totuși e sus-jos, sus-jos. Oricum e bine. În toată tura asta, per total, consumul mediu o să fie undeva până în 7. Deci avem pe drum 7150 de kilometri făcuți în 30 de zile. Și mai avem 20 de kilometri până la cea mai mare cascadă din Suedia. Mai avem 4 kilometri până la cascada care nu mai știu cum îi zice, vă anunț acolo. Că ne iau iară toți nervii, iară plouă. O să ne schimbăm numele din dubițarii motocicliști în vânătorii de ploaie. Deci, efectiv, unde mergem, acolo plouă. Deja chiar e enervant. Oricum vrem să oprim undeva să mâncăm rapid ceva, că mi-e foarte foame.
Acum nici nu putem ieși de mașină, să te duci în spate, să stai cu ușa deschisă, să savurezi, că plouă. Sperăm să nu se mărească grindina, că îi dă cu gheață măruntă. Eu mă gândesc numai la panourile solare, nu de alta. Așteptăm să treacă ploaia, să putem merge în spate, să mâncăm ceva. Între timp, lumea circulă pe drumul ăsta. Cum se vede gheața măruntă așa. Cum cade, uite, aici, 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 uite cum coboară acum. Uite, picățelele de gheață. Încă 4 grade nu ne-a arătat aici pe mașină, să avem temperatura așa scăzută. Un nor mic, uite cât e de el. Atâta tot, fix deasupra aici de noi. De cascadă și de tot. Așteptăm să treacă. Bineînțeles că nu am stat să mâncăm acolo, că nu am avut răbdare. Am zis că ne punem în mișcare și poate se oprește până atunci. Până la cascadă mai avem foarte, foarte puțin, decât 1 kilometru. Bun, am ajuns. Destinația este pe partea dreaptă. În stânga parcăm și după aia poate mergi la căsuță și plătești parcarea. Uite și suveniruri și tot felul. Am parcat dubița aici într-o parcare din asta așa, pământ, toată plină cu apă. Și aici pare a fi un tonomat, automat de bilete de parcare. Hai să vedem cam cât punem oare. Ăla, nu? 2 ore, 40 de coroane, aia vine 18 lei. Nu, dai să vedem. Accesul spre cascadă se pare că îi de aici, de la tonomatul ăla de parcare. Uite, aici ne scrie The largest waterfall in Sweden. Tanforsen. Și nu știu, ori încolo e ceva tablă, ori încolo e ceva traseu. Acum încercăm să figuring out, să vedem încotro -i. Și aici mai e scris ceva. Hai că la 4 grade, fain să mergi să vizitezi cascade, dar nu orice fel de cascadă. Cea mai mare cascadă. Din Sweden. Se aude ceva. Era un nor mic deasupra. Având în vedere că nu mai plouă, sperăm că s-a dus în direcția bună. Bă, grindin a fost mie, a fost de panouri, că panourile mele încă n-au experimentat grindină. Se aude ceva, începe să se întâmple ceva de aici. Asta e prima porțiune de unde începe să fie așa volburoasă, tulburată. Până aici e lină, efectiv e doar un râu oarecare, perfect lin, și de aici începe nebunia și acolo cade. Hai să mai mergem prin pădure pe potecă. Începe să apară ceva puncte de belvedere din astea. Wow, câți vapori! Destul de interesantă. Aici, dacă te-o prins, ți-o sfărâmat oasele. Wow! Wow! Cred că ăsta e punctul culminant. De aici. Wow, fraților! Nebunie! Wow! Mă, chiar e masivă. E șmecheră. Se pare că mai e un punct un pic mai jos, mai interesant decât ăla. Wow!
Pe aici, pe scările astea. Wow! Sper că ne auzim de gălăgia făcută de cascadă. Băi, ce senzație! Și dacă întorc camera acum, bă, frumos, merită. Și o să mergem și acolo jos. Mai este un punct unde se poate sta. Am ajuns la punctul ăla de belvedere de jos și din păcate iară plouă. Și de aici se vede impresionant de frumos. Are o cădere de 38 de metri cu o lățime de 60 de metri. Chiar o face impunătoare și impresionantă. Am intrat chiar aici, lângă parcare, este un souvenir shop și l-am găsit pe Gushi, pe elanul nostru pe care îl căutăm de foarte mult timp să fie așa singur. Și costă 39 de coroane, vine vreo 18 lei. Îi și așa cu atenție și sticker din asta cu Suedia. Când am ajuns la mașină, am mâncat, a ieșit și un gram de soare. Ne pornim spre granița cu Norvegia, dar încercăm să găsim încă un loc în Suedia. Teoretic, la vreo 40 de kilometri de aici ar fi lângă un lac, iar o coborâre, așa cum ne plac nouă. Bun, coborârile alea faine, cum ne place nouă. Hai! Ce vreme s-a făcut, cum am plecat de la cascadă. Așa, da, măcar în 2-3 zile, dacă mai prind o vreme din asta, să ne mai recreăm și noi un pic. Să nu ziceți că suntem noi nebuni, dar din vremea aia cu soare am intrat exact în asta. În sub 10 km, dacă am făcut atâta. N-ai cum să nu iei cu capul. N-ai cum. 6 grade afară, la ora 4. Data de 22 august. Iar după 3 km a ieșit soarele. Yeah! Așa e vremea în Suedia, Norvegia. Ploaie, soare, ploaie, soare. E frumos oricum. Am deviat vreo 800 de metri de pe drumul principal, am făcut stânga și acum în fața noastră aici pare un podeț și imediat lângă podeț mi apare pe Park Fortnite o locație jos la apă. Și acum trebuie să aflăm unde coborâm. Aici. Cum pare? Exact, perfect. Pare interesant. Acolo. Deci unul cu barcă, dar n-avem treabă cu el. Cam asta ar fi poziția în care vreau să o las. Nu cred că deranjăm pe nimeni aici. Acolo mai vedem ascunsă o barcă în pădure, dar nu cred că are nimeni treabă cu noi. Și asta e locația. Câteva belți, evident că a plouat pe câteva minute aici. Chiar aici e drumul ăla semi-principal de pe care am intrat și suntem la vreo 1 kilometru de drumul principal, chiar aici în spatele pomilor. Hai să vă arăt pe telefon, pe hartă, cam unde suntem. Bun, dragilor, încheiem zilele. Gata, cele două sunt finito. Și noi suntem finito. Suntem un pic obosiți, cel puțin eu. Vreau să mă pun să mai fac o tură de mâncare, o să facem ceva paste cu cartofi vreau să fac astăzi și să mai muncesc un pic. V-am zis că o să vreau să mă pun să subtitrez, că am încărcat în total ieri 6 clipuri și azi dimineață încă unul. Deci 7 clipuri, care unul din ele deja se postează acum la ora 6 astăzi. Deci o să fie fain, așa că puteți deveni membri, că o să încerc să pun așa pe cum pot în avans câte 1-2 episoade. Și tot la 2 zile public oficial. Da. Bine, nu uitați să ne dați un like dacă v-a plăcut,
să ne lăsați un comment, bineînțeles, dacă vreți. Și subscribe. Să vă Devin un abonați. membru, buy me a coffee, fă ce vrei. Ciao! Ne vedem cât de curând. Mulțumim tuturor. Ceau, ceau, ceau. Ciao!